Bravo, mamă! Ia, mai joacă-te cu el. Să mergem mănâncă ăsta micul, mă, da. Mă, poți să-l faci în cântăreț, mă, cântăreț de operă. Da. Mă, să-l dai la cântat, că eu știu ce le mai cântă. Ce, mami, te filmezi și te-ai oprit? Așa, mamă, așa, hai. Hai, mami, fără trac. Fără trac, da? Cântăm acolo tot ce trebuie, zicem. Să zicem tot ce trebuie. Unde cântă broscuța asta, sau ce e asta? Băcuță e. Ia-uzi. Gingea, mamă, gingea. Stai, mamă, că bagi în obiectiv, nu ridica așa, că nu mai văd pe el. Hai, mama, ua, ce faci, nu mai zici? Să o faci tu acolo, așa, mami. Păi da, haide, hai să te ridică, păi da, mama, da. Bai, ce sfinte când mângâie. Ia, mama, da. Mama, da. Mai.